luăm la întrebări puțin. Artistul tău preferat, personalitate marcantă, omul cu ștaif vine la un pahar de vorbă, unde Lordul John, nu de pe tron, ci de la microfon, îl descoase nene pe toate părțile. Fii cu urechea pe frecvență. Hai și tu la un pahar de vorbă cu Lordul John. Salutare dragilor și dragilor, ne aflăm într-o seară de vineri, e weekend, e mișto aici la noi la Tot Radio, mă bucur foarte mult că sunteți pe frecvență și că sunteți în număr atât de mare. Prima rubrică din istoria acestei emisiuni, Vineriada lui Virgil, la un pahar de vorbă, îl aduce în fața dumneavoastră, așadar fiți cu urechea pe frecvență, pe binecunoscutul, pe controversatul, pe iubitul, pe popularul, pe nimeni altul decât artistul care ne-a încântat și ne-a răsîncântat urechile și sufletele timp de ani de zile. Asta nu înseamnă că vreau să-l fac bătrân, ci mai degrabă nemuritor, artistul cu o stea și artistul stea Mihai Trăistariu. Bine ai venit alături de noi, mă bucur că ai acceptat invitația de a face parte din această aventură, ca să-i spun așa. Ce faci? Cum ești? Salutare, bine v-am găsit pe toți. Ce să fac? Uite, ai zis bine nemuritor. Eu târzesc după nemurirea asta, dar la sensul frumos. Nu vreau să trăiesc 1.000.000 de ani, ci mi-ar plăcea să trăiesc în viitor. Și atunci am declarat, într-adevăr, presei că ar fi fain să mai trăiesc așa 1.000 de ani, să mă criogenez, văd eu variante, numai asta vrem să trăiesc un pic printre roboți și tehnologii imposibile acum. Excepțional! Da, am văzut și eu ceva pe internet cu chestia asta cu criogenatul. Spune-mi un pic, când ți-a venit ideea și cum? Eu sunt absolvent de mate fizică, am luat 10 la bac la mate, am făcut întâi matematică, informatică, am făcut și actorie, toate au fost cu bursă, sunt un băiat studios la bază. Și atunci m-a pasionat întotdeauna cosmosul, universul, toate astea, fizica cuantică, le-am studiat și singur. Acum au apărut tot felul de tehnologii, de nu știu ce, și le iau la plecat, văd documentare pe Netflix sau chiar pe internet îmi apar. Îmi cumpăr tone de cărți în domeniu, tot ce înseamnă știință, viitor, roboți, ChatGPT și tot ce apare. Sunt informat așa la zi, să spun. Mă pasionează foarte mult science fiction-ul, văd numai filme în domeniu și atunci normal că am luat-o razna și visez și eu, nu? Să ajung în viitor, să mă clonez, să mă criogenez. Excepțional! Deci nu mai trebuie să apelăm... Da, nu mai trebuie să apelăm la inteligența artificială și la chestii ca să te clonăm. Pentru că ea ne va ajuta. Eu am convingerea că avansul pe care l-a luat tehnologia actuală și care exponențial crește, deci nu, dacă acum câțiva ani spuneau că inteligența artificială se dublează la 18 luni, acum au constatat că se mulțește de 10 ori într-un an. Deci anul viitor, ChatGPT-ul, dau un exemplu, o să fie de 10 ori mai deștept. Excepțional. Ori asta e grav. E grav în sensul că ei estimează că prin 2029, ei fiind specialiști, inteligența artificială, da, sau roboții sau calculatoarele, ca să înțeleagă omenirea despre ce vorbim, o să depășească toată inteligența umană la un loc. Toate 8 miliarde de creiere la un loc într-un singur roboțel, ca să înțelegi. Ăla va fi atât de deștept încât acolo e periculos, că nu știm dacă nu cumva nu o să mai execute sarcinile noastre, o să o ia alta, o să zică stai puțin că eu sunt eu și deci, nu mai vreau să ascult de oameni. Deci până la urmă... lucrurile astea îmi plac. Exact. Deci până la urmă inteligența artificială va invada lumea, trebuie să avem foarte mare grijă și probabil să o și temperăm și o să fie exact ca în filmele alea la care... o invadează. Da, și... Deja. Da, și... Am văzut un reportaj cu niște drone în China, erau niște români și au comandat mâncare. Le-au venit în 5 minute cu drona pe sus. Deci stai în parc, pe bancă
și le veneam în cărica. Zic, fii atent, frate, deci nu te mai duci, ți-ai luat Mac-ul sau ce vrei și în 5 minute, oriunde ai fi la plimbare, deasupra capului îți zboară o dronă care ți aduce mâncare. Adică uite unde s-a ajuns. Vezi, da, ideea asta e că ideea asta cu science fiction-ul și inteligența asta artificială, până la urmă e și bună în sensul constructiv al lucrurilor. Adică dacă luăm chestia asta într-un sens cât se poate de constructiv, treaba e bună. Sperăm și eu sper din suflet. Eu zic că acum e bună și specialiștii zic că acum e perioada cea mai bună. Acum ne ajută. Suntem în punctul în care inteligența artificială este în favoarea noastră. Dar nu știm de la un punct încolo ce amploare poate să ia și poate ce întorsură, Doamne ferește. Poate chiar, cum zic unii, peste 1000 de ani nici nu o să mai fie oameni și o să fie numai roboți pe pământ. Mai știi? Doamne ferește. Da, Doamne ferește, da. Știi cum e chestia asta cu să fie doar roboți pe pământ? Până la urmă, dacă răutatea umană ajunge la cote alarmante, probabil că roboții vor schimba planeta asta în bine. Nu vor lua măsuri. Da, vor lua măsuri. Ar fi... Toți specialiștii zic că singura noastră șansă va fi să ne combinăm cu ei, să fim un fel de cyborg, pentru că doar dacă ne băgăm și noi în creier ceva circuite și chipuri și așa, să fim egal cu ei, vom putea să-i înfruntăm. Altfel ne vor domina și vor deveni, în glumă spus, specia dominantă pe pământ. Și atunci nu o să mai avem de ales, trebuie să fim supuși lor, ceea ce e nasol. Uite că am luat o razna cu AI, am vrut să vorbim de muzică. Da, nu contează, vorbim, știi cum e, noi nu avem... Care și muzica se duce cu AI. Absolut, acum asta am vrut să zic. Sunt foarte multe chestii deja pe care le faci cu AI și nu mai ai nevoie de... Așa zi și de inginer de sunet neapărat, de, nu știu, oameni care au făcut școală, săracii, care s-au chinuit să facă chestia asta și care au studiat ani de zile. Exact, au studiat ani de zile. Și AI-ul le fură meseria. Păi uite ce am făcut eu ieri. Eu ieri mi-am înregistrat în studio personal 2 melodii. Aseară am și postat una și astăzi încă una. Și vreau să zic că masterul, care se făcea la specialiști în domeniu, trimiteai piesa la masterizat, să-ți dea efectele finale. Masterul acum e online. Am un site, am găsit pe net, mi l-a recomandat cineva, bagi piesa acolo MP3 sau WAV, da? Și o scoți pe partea aia, plătești $5, ție masterizată. Da? De AI, ce mai trebuie master dacă îți face el tot. Apropo de, și mi-a ieșit cu efecte tot exact cum vreau eu. Excepțional. Adică, într-adevăr, AI-ul ăsta o să fure niște locuri de muncă, dar o să apară altele. Eu aici mă îngrijorez. Sigur că da, uite, o să apară altceva. Apropo de chestia asta, că tot continuăm pe ideea asta și mie îmi place foarte mult să vă povestesc despre tehnologie și AI, mai ales că tu știi că ne cunoaștem și mă bucur acest lucru foarte mult. Tu folosești la greu, da. Așa, tu știi că sunt persoane cu dizabilități și pentru noi chestia asta cu AI-ul și tehnologia asistivă și inteligența artificială uneori e foarte, foarte constructivă. Și ți-am arătat. Trimis mesaj, mi-ai zis că ești gata de interviu și eu zic 20 de minute și ți-am dat o inimioară. Și eu știu că AI-ul citește și zic, cum eu citi inimioara? Cum ți-a citit inimioara? Băi, citește inimioară, pur și simplu. Inimioară, nu? Acolo, inimioară, exact. Deci, fii atent că să văd dacă eu citește cumva emoticon. Da. Ai văzut? Tu te-ai scos, ce să mai... Tu profiți din plin de AI. Absolut, absolut. Nu tot timpul, pentru că vreau să mai, să mai pun și creierul la contribuție, pentru că nu vreau să mă las dominat 100% de chestia asta și cred că totuși ne face bine să ne folosim și materialul genetic lăsat de cine știm noi că l-a lăsat. Așa. Și apropo de ce ziceam înainte, că povestim despre AI și nu despre muzică, să știi că noi suntem liberi aici, adică povestim cam despre orice și nu avem neapărat o temă de discuție, suntem relaxați, suntem liberi, suntem cumva ca și cum ai fi la noi acasă. Bine, acum eu nu pot să-ți dau cafea momentan, că n-am dronă din asta. Am băut o cafeluță. E perfect atunci. Ok. Uite, lasă-mă pe mine să-ți adresez o întrebare, deși tu trebuie să-mi iei mie interviu, dar vreau să te întreb din același domeniu. Așa. Eu am o grămadă de prieteni, și vedete, și mai puțin vedete, dar care cântă. Și suntem un pic revoltați
mă refer la cercul meu de prieteni, pentru că Showbiz-ul a luat-o un pic razna de vreo 10 ani, apropo de vizualizările astea cumpărate, de like-uri, devine totul puțin fake și tu ce părere ai adică, de exemplu, eu știu din surse sigure că o vedetă azi de calibru își lansează piesa pe YouTube, își cumpără din start niște milioane de vizualizări ca să anunțe a doua zi cu tam-tam, vai, am 5 milioane în 24 de ore, nu știu ce, noi știm că e fake. A doua zi lumea dă click pe piesă, că bă, dacă are atâtea, hai să văd și eu ce e aia, și după aia mai merge și natural. Pomparea asta fake pe mine mă deranjează și pe mulți. Da? Sunt mulți artiști care nu practică asta și nici eu. Și eu aproape cu o urăsc, o detest și zic, uite-mă cum s-a ajuns. Acum 25 de ani când m-am lansat eu, erau casetele alea la tarabe, nu știu dacă tu ai prins. Mergeai prin piață și ascultai muzica, se auzea pe drumuri. Dar de unde crezi că nu am eu casete cu Valahia și cu... Da, păi nu, acum au fost scoase, că erau și piratate, mă rog. Dar acum, la radio abia intrei sau deloc, da, pentru că sunt casele de discuri care ele manevrează acolo situația. Dacă nu ești la o casă de discuri în top 3, nu ești la radio, ceea ce iar e nedrept, pentru că din nou spun, nu ce e mai valoros intră pe radio și nu ce e mai bun și de calitate și cele mai bune voci sau melodii, intră cine s-a zbătut mai bine, s-a dat în coate și a ajuns unde trebuie. Deci e nedrept showbiz-ul și atunci asta e întrebarea mea. Ce părere ai despre situația asta care strică puțin ce credeam noi sau eu despre cântat? Acum, în calitate de colegi, pot să zic că cred că te minți pe tine ca artist în primul rând. Păi, și asta zic eu. Da, deci cred că în primul rând pe tine ca artist te minți și vrei să arăți ce? Să faci ce? Să să-ți forțezi cumva publicul să-ți dea vizualizări pentru că tu ai, nu știu, 7 milioane de vizualizări, 9 milioane de 10 milioane de vizualizări și așa mai departe. Și să-ți forțezi cumva publicul, fii atent că asta e piesă de 10 milioane, o ascult și eu. Dar poate piesa aia nu merită nici măcar 5 vizualizări. Nu suntem aici să judecăm piesele sau să le, nu știu, denigrăm sau să ne denigrăm colegii, dar știi cum e, m-ai întrebat, ți-am răspuns și cred că într-un fel sau altul asta e și părerea ta și cred că e părerea tuturor colegilor noștri care... Da, dar vezi, rămâne doar la noi, iar omul obișnuit nu știe lucrurile astea. Astea sunt dedesubturi pe care le știm noi muzicieni. Omul de rând zice, a rupt piesa. Păi hai să-ți dau un alt exemplu. La mine în studio trag tot felul de oameni și a venit un manelist din Constanța, nu e cunoscut. Mi-a povestit că el o să facă un duet cu un mega manelist celebru și care l-a pus să plătească următoarele lucruri. Deci l-a sunat lângă noi. I-a zis, uite, dacă fac un duet cu tine, cât mă costă? Și manelistul celebru, nu dau numele, i-a zis așa, te costă 6.000 de euro ca să cânt cu tine, da? Melodia o pun pe canalul meu de vedetă, deci tot la ăla mare, nu la cel mic, da? Și eu nu pot să-mi permit ca piesa să nu facă vizualizări, deci va trebui să te străduiești, să promovezi piesa într-o zi, două, să aibă deja măcar 1 milion de vizualizări. Deci l-a pus pe ăsta micul la cheltuială, ca să nu se facă direct la mare că n-are vizualizări. Poate n-avea decât 100.000 sau 10.000. Și atunci i-a zis, plus 1 milion de vizualizări trebuie cumpărate pe YouTube sau făcute cumva ca să dea bine la imagine. Deci vezi cât de fake e, așa se practică. Și omul de rând habar n-are. Eu când îi văd ăștia cu știri, mă crezi că le dau bloc? Eu când apare un coleg vedetă și nu, o spun fără menajamente. Când zice, nu pot să cred, în 24 de ore avem 3 milioane vizualizări. Eu i-am dat bloc instant. Pentru că minciuna asta pe mine mă enervează. Când știu că s-au cumpărat și e fals. Dar în fine, poate revolta asta nu au toți. Da, e trist ceea ce se întâmplă și din păcate nu cred că se întâmplă doar la noi în România. Cred că se întâmplă în toată lumea. Exact. Adică aproape că trebuie să ai... Eu știu o trupă din Constanța care zice că noi avem buget câteva 10.000 de euro pe an pentru promovare. Și eu zic, promovare la ce? Ce promovați? Păi pentru YouTube, pentru TikTok, să cumpărăm acolo vizualizări, să facem like-uri, urmăritori. De ce își pun deoparte 20-30.000 de euro de la anunți, că cântă la anunți, dar să-și promoveze piese. Cum să le promoveze? Să le facă vizualizări false. Cumva să aibă 1.000, să aibă acolo 100.000, 500.000. Eu n-am mai auzit așa ceva. Să pui bani de promovare, asta e promovare? Sau e fals totul?
În fine, vezi cât vorbesc când se revoltat? Excepțional, lasă că e bine. Noi stăm, nu avem nicio problemă, avem spațiu până nu ne dă nimeni afară. Da. Nu avem nici publicitate, suntem Da, în asta vreau post să de... cântesc, pentru că showbiz-ul s-a schimbat un pic în rău în acest sens. Muzica e frumoasă, sound-ul s-a schimbat în bine, îmi plac și artiști, avem super voci, mă uit la Vocea României, la X Factor, la România, au talent, deci super voci, dar din păcate nu reușesc că ea mai buni. Da, asta vreau să te întreb despre talent show-uri. Am și o întrebare aici, că mi-am făcut o schemă orientativă. Ce părere ai despre emisiunile astea de talent show-uri? Sunt faimă temporară sau îți pot schimba și viața? Și. Eu am o școală de muzică în Constanța de 11 ani și am avut elevi la toate show-urile astea, și la România, și la X Factor, și la Next Star am avut copii, și la Vocea României. Bun. Normal că mi-am urmărit edițiile alea mai mult ca să văd elevul meu cum prestează, cum face. Ele te ajută și nu te ajută. Sunt câștigători care n-au făcut nicio brânză, sunt ocupanți ai locului 2-3, cum e Feli la locul 2 și a făcut carieră. Da? Deci poate să fie și la plezneală, dar eu cred că ține de cum te învăți tu ca artist după ce treci pe acolo. Aici trebuie să dai din coate. Dom'le, am fost la X Factor. N-am câștigat decât locul 7, dar am fost acolo, sau la vot, sau... Trebuie tot tu să te zbați, părerea mea. Pentru că singurel așa, nu știu dacă te sună impresare și sar pe tine casele de discuri. E cam complicat. Așa este, și eu am fost la X Factor și pot să spun că la mine a fost și faimă temporară, adică atâta timp cât X Factorul a durat sau s-a desfășurat, am fost vizualizări, like-uri, autografe pe stradă. Da. Lumea era foarte încântată să mă vadă, să mă audă și așa mai departe, dar mi-a schimbat și viața, pentru că după X Factor am avut oportunitatea să colaborez cu numeroși artiști, să fiu alături de oameni mari și să cunosc oameni mari și de renume. Uite, am fost și în juriul Festivalului Lira, unde și fără niciun fel de periaj am avut ocazia și plăcerea să te cunosc și am cunoscut omul și artistul, într-adevăr, dar în primul rând omul, și mie mi-ai făcut o impresie foarte, foarte bună. Mihai, ascultăm niște muzică? Hai să ascultăm. Bun, piesa Tată este o piesă nouă, lansată... Nouă. Lansez un album nou anul ăsta și am 16 melodii gata. Asta e una dintre ele. Perfect. O să difuzăm și noi câteva piese de pe album. Spune-ne, te rog, despre piesă. Eu am ascultat-o aseară un pic și e foarte, foarte emoționantă piesa asta. Da, ideea a pornit așa. Mie mi-au murit ambii părinți, cam tinerei, pe la 66-68 de ani. Dumnezeu să ierte. Am făcut o piesă cu mama prin februarie, gândindu-mă că vine mărțișorul. Când am postat-o, cineva zice, băi, numai despre mamă cântați, unul n-ar scrie despre tată. Și m-am enervat și săptămâna viitoare am făcut una despre tată. Și dacă tatăl meu nu mai e, și a fost și pixor, i-am făcut versurile exact ca să întruchipeze chipul lui și a ieșit melodia asta, care e sensibilă, tristă așa, dar pe glasul meu cumva. Eu am un glas dramatic, o trist, o nostalgic. Da, o să povestim și despre chestia asta în minutele următoare. Vreau să ascultăm piesa asta, așadar, dragilor, rămâneți alături de noi, vom asculta în continuare aici la Tot Radio, la Un Pahar de Vorbă, în exclusivitate, aș zice, cred, sau nu chiar așa, piesa Tată. Rămâneți cu noi! Tăcut în fața șevaletului stingher, cu mâna albă tremurând ușor, tu colorai lumina într-un cer, pictând un vis, o rază, un fior. Mama a iubit ca niciodată, ați fost ca două ape în răsărit, iar pentru noi ați fost mereu o poartă spre frumusețea lumii
ce-a zidit. Tată, eu mai cânt cu tine, tu mă vezi de sus acum. Ești culoare în ochi senine, ești în suflet, ești în drum. Mi-ai lăsat un vis ce arde, m-ai făcut să iubesc cântul. Tată, tu trăiești prin mine, tu ești artă, ești cuvântul. Ne-ai pus în palme tușe de culoare, ne-ai învățat cum să cântăm tăceri, să îmbrățișăm și cifre și vioare, să plângem frumusețea unor seri. Tată, eu mai cânt cu tine, tu mă vezi de sus acum. Ești culoare în ochi senine, ești în suflet, ești în drum. Mi-ai lăsat un vis ce arde, m-ai făcut să iubesc cântul. Tată, tu trăiești prin mine, tu ești artă, ești cuvântul. Dar Dumnezeu acolo sus, El știe că nu ți-ai risipit al tău destin. Suntem noi frații, umbra ta târzie, purtându-ți visul mai departe lin. Tată, noi cântăm cu tine, tu ne vezi de sus acum. Ești culoare în ochi senine, ești în suflet, ești în drum. Ne-ai lăsat un vis ce arde, ne-ai făcut să iubim cerul. Tată, tu trăiești prin toate, tu ești arta, ești misterul. Hei, dragilor, am revenit aici la Un pahar de vorbă cu invitatul nostru de marcă. Astăzi, vineri, în cadrul emisiunii Vineriada lui Virgil. Emoționantă piesă. Pe mine mă mișcă foarte mult piesele care au legătură cu părinții, cu oamenii dragi, cu soții, cu prietene, cu iubite. Apropo, ai scris vreo piesă pentru, nu știu, iubite, prietene? Eu am o grămadă și pentru soția mea și pentru fostele mele iubite și pentru presupusele mele iubite și așa mai departe. Deci am scris o singură dată, eram prin 2008-2009, mă despărțisem și am scris imediat o melodie, Nu mai vreau iubire. Chiar așa se chema. Deci a fost de dragoste dureroasă. De atunci n-am mai compus, dar eu zic că tot ce scriu, că mie îmi place să-mi fac singur textele și melodia, tot ce scriu face parte din mine, deci sunt trăirile mele până la urmă. Absolut, absolut. Și eu tot așa scriu, nu mă inspiră, adică mă inspiră foarte puțin din alte părți, alte chestiuni. Cel mai mult am scris pe baza trăirilor și a emoțiilor și a ceea ce mi s-a întâmplat în viață. Și pentru că, apropo de... Știi că este o emisiune pe Canal D a lui Denis Rifai. Da. 40 de întrebări. Da. Așa, o să mă inspir și eu un pic de acolo și dacă cumva ne ascultă Denis vreodată și va asculta acest podcast, o salut și îi mulțumesc pentru tot ce face pentru publicul românesc. Urmează o întrebare roșie. Da. Ce nu se știe despre tine și ai vrea să se știe? Oh, Doamne, dar eu... Uite, luna asta am 16 emisiuni. Este recordul meu personal pentru bălăria aia de 3 cuvinte pe care le-am spus într-un podcast cu o studentă, că nu știu ce.
Probabil ai auzit. Nu, să știi că nu am răscolit foarte mult. Am fost la podcastul lui Jorge și m-a întrebat cum arată femeia ideală pentru tine. Și am zis, să-mi fac o ciorbă, de asta o zic de întotdeauna. Da? Mie îmi place să gătească. Și să aibă situația ei financiară, să aibă un job, ca să nu o întrețini. Ce a ieșit de acolo un tam-tam. Că povesteam cum... Ți-ai luat hate, am luat hate pentru că mi-a făcut o tipă un TikTok de câteva secunde că... Deci te-am prezentat bine la început. Da, dar ideea care era? Acel mini-scandal, că nu e un scandal, m-a făcut, toate televiziunile mă rotesc și mă cheamă în disperare. Și eu le spun când mă cheamă, dar când lansez o piesă nu m-ați chemat. Mă chemați numai așa, dacă e ceva cu scandalos. Păi nu faci rating. Vorbim așa, că nu știu ce. Da. Deci aici sunt puțin revoltat, supărat, dar uite, trecem prin așa ceva. Cam așa s-a transformat showbiz-ul. Numai pe măscăreală, pe circăreală. Și când vreau să cânt o piesă, trebuie să întâi mă întreabă, dar ce povestim? Ai ceva, o chestie, te-ai mai certat cu careva, te-ai mai împăcat? Ca să poți să cânt o piesă, trebuie să fac întâi tam-tam. Deci aici sunt puțin amărât. Așa s-a ajuns. Acum o să îmbârfesc un pic colegii. Emisiunea asta pe care noi o realizăm Vineriada lui Virgil, de fapt este emisiunea unui coleg și eu i-am invadat spațiul cu acest podcast, bineînțeles cu acordul lui. În mod normal trebuia să fie un duplex al acestei rubricuțe. Dar colegul meu e un tip mai emotiv, așa, mai, cum să zic eu, mai... Băi, ce să vorbesc eu cu... Ești el acolo? Nu e aici. Nu e aici. Au fugit. S-a panicat, exact. Și era ceva de gen, băi, ce să vorbesc eu cu artiștii? Îți dai seama că eu nu știu ce să le întreb, mă pierd, îl înțeleg. Și zic, lasă-mă că fac eu rubricuța asta și... uite, tu o difuzezi în emisiune și o să fie cumva un fel de duplex așa imaginar, ca să zic așa, el o să prezinte rubrica, în fine. Da. Și apropo de tam-tam... Deci nu răspuns la întrebare, cred că de când dau interviuri am zis absolut tot. Deci eu sunt o carte deschisă, am zis amănunte din viața mea prea mult, mă ceartă frați, surori și rude, că am zis de mamă, de tată, de bunici, de pisici, de orice. Orice fac, zic. Și, într-adevăr, ca să jonglez un pic cu subiectele, pentru că la noi funcționează așa reclama și publicitatea, trebuie să le mai dau câte ceva, dar mi-am zis cam tot. Așa că dacă mă întreb ceva nespus, nu prea am. Sau scormonesc acum, că citesc o tonă, nu prea am zis. Că am învățat bine, am fost ocilar, nu prea am zis, adică de la cu mâna pe sus, în prima bancă, timpul, doamna profesoară, eu, la modul ăsta, nu prea m-a lăudat, pentru ocelarii nu-s plăcuți, în general îs cam blamant. Dar eu așa eram. Dacă tot bârfim acum și la capitolul bârfă, ziceam că nu prea genul de om care să răscolească și să vină cu întrebări din astea ca să facem rating și... să ne ridicăm noi ștacheta nu știu cum, la nu știu ce nivel, pentru că noi nu vrem asta, noi vrem pur și simplu să încântăm oamenii pur și simplu cu artistul pe care îl aducem în față. Povesteam cu prietenul meu cu care am și înființat acest post, noi avem o trupă, se numește Tot Noi și asta ca să-i aduc un pic în discuție și pe ei, știi că ei sunt mai timizi așa, nu, glumesc, sunt mai discreți. Și povesteam cu el că dau din casă, știi? Și zicea, măi, să nu îți faci o chestie standard, să-l întrebi nu știu ce, să lasă-l pe el să zică. Sau du discuția într-o direcție în care... Într-o direcție ca să vină de la sine. Să vină de la sine, exact. Bun, asta facem, cu asta ne ocupăm. Spune-mi un pic, cred că am povestit... chiar la începutul emisiunii despre chestia asta, dar totuși te întreb pentru că poate sunt lucruri care ne-au scăpat. Ce te stingerește atât în cariera muzicală cât și în viața personală? Adică ce mă necăjește? Da, ce te inhibă, ce te descurajează, ce te face să fii... Știi? În showbiz am zis că totul se duce puțin fals și
vedetele care pozează că ce succes, dar de fapt nu e chiar așa, da? Acolo am așa un pic de repulsie. În viața personală, uite, hate-ul ăsta de pe internet, ieri, de exemplu, citesc o știre despre Marina Almășan și Mihaela Tatu. Cele două prezentatoare TV sunt acum într-o mică ceartă, că și-au furat formatul TV. Eu citeam știrea și mă uit la comentarii. Deci n-am văzut, cred că 800 de comentarii aveau, 799 erau numai jurături pentru una sau pentru alta. Dar urlă de tot. Ce mai caută cu asta, că se iasă la pensie, că e bătrână, că e expirată, că nu știu ce. Și atâta ură pentru mai nimic n-am văzut, încât am lăsat un comentariu. Eu nu mă bag de obicei. Deci vreau să spun că am lăsat un comentariu. Măi, oameni buni, dar atâta ură pentru atâta lucru, că nu era nimic. Mare știri nu era. Dar ce ai cu femeile astea care săracele fac rating? Sunt super deștepte amândouă. Absolut. Și până la urmă toți avem un loc sub soare, adică... Da. Deci ura asta, eu de exemplu, dacă cineva, că se întâmplă o dată la săptămână să-mi spună cineva ceva urât, eu nu mă cert cu lumea, eu blochez omul sau ce-o fi acolo, da? Și bloc, nu stau la discuții. Pe vremuri mai tupeream, mai ciondăream, pe cam peste 10 ani de când dau bloc. Dacă îmi vorbești urât, nu vreau să am de-a face cu tine. Eu sunt un om pacifist, un om bun și blând în speță și nu vreau să mă cer. Deci, hate-ul ăsta de pe net iarăși îmi displace total, care cred că nu e de mulți ani. Au început oamenii să-și dea drumul acum. Sunt foarte curajoși pe TikTok, pe Facebook, pe Instagram. Au început să se exprime, zici că au prins teren, ca să zic așa. Până acum nu era asta. Dar parcă o boală, e ceva malign, așa, care se tot extinde. E din ce în ce mai multă ură pe planeta asta și nu înțeleg de la ce. După ce că suntem chinuiți cu războaie și cu pandemii și tot mai timp, da, și nici banii nu sunt la înălțime, nici nu știu ce, mai apar și oameni care îți dau în cap de la orice. Deci asta îmi displace. Eu cred că și românul, e, cum să zic, hater de meserie, ca să zic așa. Să știi că e, da. Și are obiceiul ăsta de a... nou job al României. Da, nou job al României, exact. Pierd joburile din cauza lui AI. Iată nou job. Stați pe net și comentați. Corect. Cu hate, dați cu hate. Corect. Dătător cu hate, noul job. Păi, n-au treabă acasă și stau pe net și comentează. Fii atent, am două piese aici, în timp ce te pierd și Paradisio, pe care vreau să le ascultăm pe amândouă așa la foc automat. Sigur. Zi-mi un pic Paradisio. Paradisio a fost o încercare de mare la Eurovision. Asta voiam să te întreb. După Tornerou din 2006 am tot zis că revin. Pe an la rând m-am chinuit să găsesc o piesă, trebuie să fie piesă nouă, așa e regula. N-am găsit-o. În 2015 sau ceva, parcă atunci a apărut acest Paradisio, cu care am îndrăznit să concurez. Am luat doar locul 5. N-am câștigat, dar m-a fost bine pentru mine. Și a fost o asta am vrut să te întreb. Diferența între Paradisio și Tornerou. Mie mi se par piese de același calibru, mie mi se par piese cu care ai fi putut câștiga cu ambele piese, atât Tornerou cât și Paradisio. Da, hai să lăsăm piesele să meargă, deci în timp ce te pierzi și Paradisio și revenim. Sigur. În noaptea asta privesc umbra iubirii ce s-a stins, cu lacrimi în ochi mă rog să-ți amintești de noi doi. Te-am iubit cu tot sufletul și rănile nu se vindecă de dor. Inima-mi bate tot mai încet în timp ce te pierd ușor.
trec și eu stau cu gândul că nu m-ai uitat. Ecoul vocii tale mereu îmi răsună în gând neîncetat. Te-am iubit cu tot sufletul și rănile nu se vindecă de dor. Inima-mi bate tot mai încet în timp ce te pierd ușor. Anii trecuți s-au dus, amintirile s-au prefăcut în scrum, dar eu te voi păstra ca pe cel mai prețios dar. Te-am iubit cu tot sufletul și rănile nu se vindecă de dor. Inima-mi bate tot mai încet în timp ce te pierd ușor. În timp ce te pierd ușor. 2,000 years after the big crush, the world has radically changed. War, starvation, hate, disease have destroyed humanity. However, 10 million light years away, there is a place where love, peace, and liberty make the law. That is the place where Paradisio lives, a supernatural being who gives life and hope. Our story begins with Mihai, a great superhero of the planet MNT8. He has gone on a travel adventure through the universe in search of happiness. I'll reach to you. My world is dying, beautiful baby. Through the stars I come to you, so I'm just flying. My world is full of darkness, frozen and destroyed. So set me free. Coming from
Revenim în direct, dragilor și dragilor, alături de Mihai Trăistariu aici la un pahar de vorbă în vineriada lui Virgil. E weekend, e vineri, e fain. Ascultați tot radio și bine faceți pentru că aveți de ce. Bun, hai să-l invadăm cu întrebări pe om pentru că îl mai avem puțin de tot alături de noi și cred că l-am prins, acum îl întrebăm, acum îl povestim un pic. De ce București? De ce Constanța, și nu București? Sau cum de-ai rămas la Constanța și nu ești în București? Păi răspunsul e simplu. Eu sunt din Piatra Neamț, am făcut facultatea în Iași. Prin anul 2-3 din Iași m-am dus la festivalul de la Mamaia, cine își amintește, l-a reluat mai nou, deci ar trebui să-și amintească toată lumea. Eram acolo în concurs, m-a văzut Costi Ioniță la repetiții, făceam niște striguri pe acolo, m-a luat deoparte să facem trupa Valachia. Am făcut trupa și după o lună el a semnat deja cu Valachia, aveam 3 piese, una din ele a fost Banii și fetele, ne mănâncă zilele. Aia a fost hitul nostru și după o lună am fost nevoit să mă mut la Constanța, de unde e Costi Ioniță și Dorin Topală, colegii mei de la Valachia. M-am mutat lângă ei erau colegi de bancă, am stat când la unul, când la altul câteva luni, până mi-am permis singur să-mi iau o chirie și acum am apartament, nu mai e nevoie, dar așa m-am mutat la Constanța odată cu trupa Valachia. Și am rămas aici pentru că am și o școală de muzică deja de 11 ani. Am niște apartamente la malul mării și am business-uri, nu m-aș muta decât așa la pensie undeva, m-aș duce tot la Piatra Neamț pentru că e foarte liniștit și foarte curat acolo. Da, știi că și povesteam noi, nu știu dacă mai ții minte când am fost la festival la Baia Mare, povesteam că și cumnatul meu e tot din Piatra Neamț, mai exact din Săvinești. Acum și părinții lui s-au mutat la Cluj, uite, dau și eu din casă, apropo, de familie și de... Da. Spune-mi, te-ai simțit Da. Te-ai simțit vreodată marginalizat? Firea mea, deși eu sunt așa obrăznicuț uneori, firea mea de fapt mai mult sau mai puțin. Contrare. Eu sunt timid de fel, nici măcar la agăța nu zbun. Eu nu știu să agăț o fată, da? Dacă nu mă agață ea, eu habar n-am ce trebuie zis și cum să o invit la o cafea. Și atunci, chiar și în emisiunile TV, de exemplu când se filmează o rebelion din ăla, sau Crăciun, sau Paște, sau ceva, suntem 20 de vedete, da? Eu sunt undeva în margine, apropo de marginalizat, undeva într-un colț, îmi spun prieteni, dar nu te-am văzut deloc, doar ai cântat o piesă și nu te-am mai văzut. Zic, eram acolo, eram în spate, dar nu că marginalizat, ci singur mă exclud din grupurile astea că nu mă regăsesc. Și bine, maneliștii se duc în față, ăștia dau din coate trim. Ei sunt în centru la orice melodie, dansează, te tăvălesc pe jos, că la ei măscăreala asta funcționează și le place așa, să se dea în sambă. Și atunci, marginalizat, unde m-am simțit? Că nu sunt difuzat la radio, cum credeam eu că o să fiu difuzat la radio, da? Mintea mea îmi spunea că dacă am voce și piese bune, o să fiu difuzat. Nu e chiar așa, acolo sunt niște interese, poate chiar pile, ce știm noi, ce telefoane să dau și intervenții. Puțin m-am simțit marginalizat, dar norocul meu este că având voce, am avut întotdeauna oameni care mi-au iubit glasul și câteva piese, cum e Cât de frumoasă ești sau Doar Neros, sau am mai multe, am 12 albume. Și Lie, la mai multe? Ce popular am mai cântat eu. Ei, și oamenii ăștia m-au chemat ei la evenimente, la nuntă, la botez și așa mai departe. Plus, oameni din primării care mă chemau la zilele comune sau zilele orașului. Deci n-am dus lipsă de concerte. Asta e mulțumirea mea cumva, că marginalizat m-am simțit, dar totuși băgat în seamă de oamenii care m-au iubit. Și atunci nu trebuie să fiu foarte în vogă sau să fiu difuzat la radio ca să am evenimente. Am tot timpul evenimente, am avut și pe 1 martie și pe 8 și pe 15 la Cluj. Deci am cântat, uite, deja. În fiecare weekend plec de acasă la cântat. Ceea ce pentru mine e un lucru fain. Înseamnă că contez. Și atunci nu mă mai simt atât de marginalizat, decât, repet, la radio intre cine trebuie să intre, la emisiuni mă duc, pentru că aici știu eu să fiu interesant, vorbăreț, și să mai dau din casă, să mai spun OZN-uri și extraterestri, cum vor ei, merg pe limba lor, și atunci mă cheamă. Ok, ai fi vrut să faci ceva în adolescență și n-ai făcut, și dacă ai putea să întorci timpul, ce ai repara? Când eram în liceu, vroiam să devin cosmonaut, astronaut. Am întrebat o pe sora mea, care e profă de mată, universitară la Iași,
ce naiba să fac să ajung în cosmos? Și tot mi-a zis, păi trebuie să dai la matematică, că avem secția de astronomie, altă variantă n-ai acum. Și am dat la matematică, dar n-am devenit cosmonaut, a fost o păcăleală de-a lui Sorbea, am făcut informatica, ca să ajungi în cosmos îți trebuie mult mai multe. Deci ăsta e un vis de-al meu și să știi că mi-a rămas. Adică în mintea mea, în nebunia mea, fiindcă mi-au murit părinții de cancer amândoi, cam tinerei, mi-am propus să fac un institut, da? Când voi fi bogat, pe la 60 de ani zic eu, milionar în euro, o să fac un institut de cercetare care să cuprindă mai multe domenii. Cum să tratăm cancerul, bolile incurabile, dar și cosmosul, despre OZN-uri, despre alea. Deci tot ce mă pasionează vreau să fie într-un singur centru și să angajez acolo specialiști din toate domeniile să lucreze, pentru cam cum are Elon Musk cu rachetele, cu ce mai face, cu roboții. De acolo vreau. Ceva propriu, să nu depind de cineva. Deci asta aș fi făcut din adolescență, dar nu regret că n-am făcut, că nici aveam puterea să o fac. Dar cred că o să o fac. Spune-mi dacă, că tot am vorbit despre viitor și că ai vrea să trăiești în viitor și să fii nemuritor și să te criogenești și așa mai departe. Dacă ar fi să te întorci în trecut din punct de vedere muzical, ce greșeli le-ai corecta sau ce situații le-ai evita și ce a rămas de reparat și nu s-a reparat? Eu am intrat în showbiz ca un băiat cu minte, timid, cu o voce premiată. Mergeam la festivaluri eu, da? Apoi m-am lansat. Și am crezut că showbizul poate fi legat de această cumințenia mea, care s-a păstrat vreo 7-8 ani, după care am căzut așa într-un cont de umbră, după Eurovision la vreo 2-3 ani, și nu mai știam ce să fac. Am venit cu tot felul de declarații, de tâmpănii, de poze închilose, de nu știu ce mi-a mai venit mie, ca să stârnesc puțin presa, să fiu chemată în emisiuni înapoi, că altfel dispăream. În mintea mea dispăream de tot din showbiz. Aici aș corecta. Dacă aș putea merge pe o curățenie din aia exemplară, în care să nu fac nicio declarație anapoda, nici o poză mai îndrăzneată sau ceva, nici o exprimare, că eu sunt puțin ciudățel și în exprimare, și când postez, scriu romane, deci aș fi mult mai controlat la ce scriu, ce postez, ce vorbesc, ce fac. Vocea nu aș schimba, pentru că mi-am lucrat vocea suficient încât să mă mândresc cu ea la ora asta, deci nu aș schimba nimic. Dar pe comportament aș fi fost un pic mai cu minte, asta da. Să nu mai am parte de scandaluri, de presă din asta agresivă, de hate și așa mai departe. Era un risc, da? Ar fi fost riscul să n-am succes, să te pierzi. Că eu am vedete, cunosc de vârsta mea, care nu mai cântă. Nu mai dau exemple, că mi-e rușine să le zic numele. Dar sunt vedete și au rămas acasă. Ei mai cheamă cineva o dată pe an. Și păcat, că sunt talentați și talentate. Deci aici, dacă nu poți să treci peste chestia asta, să te vinzi și cu viața ta personală, cu cancanuri, cu discuții în jurul tău, puțin controversat, risci să pierzi tot ce ai reușit. Deci asta aș șterge cu buretele și aș lua-o de la zero dacă aș merge în timp în trecut. Bun. Așezi iubirea între noi este următoarea piesă pe care o ascultăm aici la Tot Radio, dragilor și dragilor. Revenim după această piesă cu mici concluzii de final, cu alte întrebări, așadar rămâneți cu noi la un pahar de vorbă. Te caut printre pași pierduți, lumina cade peste ploape, te strig în norii cei tăcuți, dar inima nu vrea să scape. Așezi iubirea între noi ca o lumină în miez de noapte, și orice drum am luat, doar noi rămânem stinși ca două șoapte. Mâna întinsă peste vânt, te simt aproape, dar departe. În ochii tăi citesc un gând, un dor ce arde și ne împarte. Așezi iubirea
pași de umbră rătăcinde, ne căutăm prin nopți stinghere, dar timpul rece ne desprinde, lăsând doar vise efemere. Așezi iubirea între noi ca o lumină în miez de noapte, și orice drum am luat doar noi, rămânem stinși ca două șoapte. Nu e tăcere, nu e vis, e doar ecoul ce revine, un drum ce nu a fost închis și duce în locuri doar cu tine. Așezi iubirea între noi ca o lumină în miez de noapte, și orice drum am luat doar noi, rămânem stinși ca două șoapte. Revenim în direct la vorbăria noastră de vineri, dragilor și dragilor. Suntem aici la un pahar de vorbă. Mihai, interesantă piesă. Foarte, foarte tare. Da. Mie îmi place foarte mult. Am și zbânțuit pe aici. Apropo de bârfe și de chestii pe care le-am găsit pe net, m-am uitat și eu așa foarte fugitiv peste niște chestii și am văzut la un moment dat într-un articol că tu nu ai făcut canto. N-am făcut, nu. Asta este o chestie șocantă pentru mine, din cel mai pozitiv mod posibil, ca să spun așa, adică e un lucru foarte, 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 foarte mișto. Acum să ajungi... să cred mai tare un pic. Da. Eu în liceu, atunci simțeam nevoia să urc pe scenă, m-am dus la un curs de teatru, în clasa 10-a. Am început cursul de teatru în Piatra Neamț, la Școala Populară de Artă. Bun, unde era ceva simbolic sau nici măcar nu costa, nu mai țin minte cum era. Că oricum am fost un copil sărac și nu intermitam. După un an, proful de teatru zice, du-te și la canto, că tu ai și auzi. Poate faci și un curs de canto și te ajută. Eu oricum apucasem să cânt în paralel, cam tot din clasa 10-a. Când mă duc la cursul de canto, nu știu ce i-am fredonat profei de acolo, ceva pe voce de cap, țara pe deal, cred că am vrut să o impresionez, că pot să fiu contratenent. Ei, tipa aia nu știu, n-a înțeles nimic din ce am cântat și mi-a zis că nu poate să-mi dea lecții, că n-am volum, că vocea mea nu se aude prea tare, că pot să-ți dau așa 2-3 lecții dacă vrei, dar ca să faci curs întreg nu văd sensul, că nu poți să faci o carieră din asta sau ceva. Uite, așa am început eu. Și am plecat acasă plângând, 2 săptămâni am bocit, cum adică să nu fac? Și m-am enervat și mi-am găsit singur eu, atunci nu era internet. S-a activat moldoveanul din tine, cum să nu fac eu? Da, am dus la bibliotecă, am început să studiez, am găsit pe Michael Bolton, pe Mariah Carey, pe Whitney Houston, care urla mai tare, pentru că n-aveam volum, da? Am început să urlu, pe Tom Jones, de toți urlătorii ăștia am luat, Celine Dion, femei, bărbați, nu mai conta. Uite, așa mi-am lucrat glasul singur și după 2-3 ani deja eram la Mamaia, la festival. Probabil profesoara care avea vreo 70 de ani nu mai trăiește azi, că i-aș fi dat peste naște, doamna Frâncu, așa o chema. Mi-a zis că n-am nicio șansă și nu vrea să piardă timpul aiurea. Iată. Și uite că totuși am făcut o carieră, dar n-am studiat pe nimeni pentru că am studiat singur. M-am enervat, mi-am luat cântăreții cei mai buni, i-am imitat ca să începi, da? Imiți pe auzi și s-a format glasul. Și s-a și premiat ulterior glasul de câteva ori. Ai o stea pe ale artiștilor. Cum e să ai o stea? Cum e? Și aici a fost cu Tam Tam, pentru că în 2006, după ce am
fost la Eurovision, am fost cocoloșit de atenție, tot felul de distinții, cetățean de onoare în 3 municipii în România, dar nici o stea pe bulevardul nostru din România. La Mangalia exista bulevardul celebrităților. În 2007, în Malta am primit o stea, în altă țară. Tot așa, piesa Tonero rupsese topurile. Am și fost anul ăsta în Malta la Eurovisionul lor, invitat special. Am cântat 2 piese în februarie. Dar atât m-au adorat și m-au plăcut că mi-au făcut o stea. Și am venit acasă și am dat la ziare așa, supărat, Trestariu supărat că i-au făcut stea maltezi și nu i-au făcut români. Opa, hai să-i facem și noi. S-au enervat și ăștia și mi-au făcut ei la Mangalia o steluță. Deci am 2 stele, una în Malta și una în România. Păi era chiar aiurea, adică trece un an de la Eurovision și nu mi-ați dat și mie, dădeau la toți amețiți, nu mai zic cui că mă enervam și zic, dar eu am făcut acolo o performanță, dar și mie o steluță acolo, se pun palma în ea. Mă rog, aici am fost lipsit de modestie, dar așa am dat la ziare, mi-am că eram supărat. Cum reușești să-ți menții sănătatea sufletului? La început eram un pic mai agitat. Cred că de prin 2016 am citit o carte care m-a pus pe gânduri. Am văzut și un film, The Secret, poate știi, Secretul, care m-a pus pe gânduri. Nu, dar uite, m-ai făcut curios și o să-l văd. Ce dai aia primești, cam asta e teoria, ce atragi ceea ce împrăști în jur. Am început să mă calmez, să mă cumințesc, să împrăști bunătate. Eu oricum eram un tip bun, am o asociație de animale, 400 de câini, adică tot timpul am avut o fire blândă și, cum se zic, amabilă și așa, dar m-am calmat și mai tare, m-am îmblânzit pe toate planurile, de-aia spun că dau bloc hate-ului, nu stau la discuții, eu nu mă cert cu nimeni, m-am calmat, mănânc vegetarian, stau mult în casă, citesc foarte mult, mă hrănesc cu ce-mi place, mă refer sufletește, adică cărțile mele, cu filmele mele, cu documentare, nu mă încarc cu energie negativă, fug de oameni negativi, evit ieșirile cu anturaje care nu mă avantajează, deci singur mi-am descoperit. Apropo de mâncarea vegetariană, acum o să dau din casă niște chestii. Spune-mi un pic, știu că uneori ești gurmand și mănânci și ești un mare iubitor de mâncare tradițională. Acum, asta era întrebarea pe care aseară am întrebat-o pe Dana la un moment dat din lipsă de inspirație. Ce întrebare ai vrea să îi pui tu lui Mihai? Și Dana, apropo de chestia asta, zice: întreabă-l când mai mâncăm la Sergiana. Și pe baza acestei întrebări amuzante, zic eu, vreau să te întreb, care este restaurantul tău preferat cu specific românesc din România? Facem reclamă, dar nu contează, că uite, dacă suntem în trecere pe acolo, mergem și... Păi să știi că eu am fost duminică la Ursul Carpaten din Brașov. Are o mâncare, un deliciu. Am fost de vreo 10 ori până acum. Nu doar că își face doamna reclamă bună. Pur și simplu am îndrăznit și l-am dus acolo să mănânc. Și mâncarea este un deliciu. Da? Acolo ar fi number one. Dar aș pune pe locul întâi toate restaurantele tradițional din România, chiar și cele din zona maghiară, că mie îmi place gulașul, de exemplu. Dacă găsesc un gulaș bun, dacă e tradițională, și mie nu-mi plac pomfleurile astea de 5 stele, 2 frunze în farfurie și un punct de dulceață. Alea nu-mi plac. Mie îmi place mâncarea sănătoasă. E adevărat că am fost vegetarian, iar am trecut la carnivor, iar vegetarian, am avut așa niște episoade, deci când pot, când nu pot, mai mănânc pește, ca să mănânc și carne, că altfel devin anemic, dar țin cu animale și în continuare aș vrea fi mai sănătos vegetarian. E chiar mai sănătos. Da. Acum urmează din nou o întrebare roșie, apropo de colegii noștri. Care crezi tu că este cea mai bună voce feminină, atât feminină, da, și începem cu doamnele, cât și masculină din vocea românească? Vreau să spun că am descoperit voci tinere care nu sunt nici prea vedete și care le bat pe astea care sunt deja la putere, ca să zic așa. De exemplu, eram la Târgu Mureș într-un restaurant și am întors deodată privirea, cânta un tip la restaurant, cred că avea un 35 de ani, nu mai știu cum îl chema. Era ceva așa din filme, din America, zic, Doamne, zice că e negru. După ce a cântat, m-am dus la el, zic, Doamne, cine ești? Tu de unde ești? Ai fost luată la vocea? Zice, am fost. Am fost și am trecut numai prima etapă și m-au trimis acasă. Și de atunci nu mai vreau să aud de showbiz. Deci omul cântă într-un restaurant la Târgu Mureș, cade glasurile astea. Deci mi-e groază să știu că ăia cu voci nu reușesc și reușește
Hâți, Johnule, sau cine naiba mai reușește, înțelegi? Păi așa se întâmplă, asta e showbiz-ul nostru. Adică n-am cu ei nimic că mă întâlnesc în toate emisiunile, dacă știi ce piese și ce voci au concerte și Doamne, și unii care au o super voce stau acasă și așteaptă la coadă și nu mai reușesc. Deci dacă mă pui să dau exemple, nu le-aș da pe alea celebre, deci îmi plac. Evident că îmi place Luminița Angel, Paula Stenning, Andra, Teo Roz îmi place, Irina Rimes, îmi place Nicole Thierry. Vocile foarte bune eu singur în evidență, nu trebuie să le pomenim. Dar și la băieți, uite, îmi place Liviu Teodorescu, Marcel Pavel. Îmi place tu, să știi, tu ai o voce Mulțumesc fantastică. Mulțumesc. Nu știu, îmi plac vocele foarte bune, coapte, care ridică pe sus, care țin note lungi, care transmit. Mie îmi place o voce să se audă pe glas, frate. Nu 37 acolo și gata hit. Deci dacă nu aud o voce amplă, nici nu mai ascult. Eu și la radio, eu nu ascult radio modern, ascult anii 80, Europa FM, Magic FM, pentru că acolo e muzica adevărată și așa mesaje frumoase și voci ca lumea. Așa este. Dacă ar fi să schimbi vremea, da, din punct de vedere meteorologic, și vremurile în lume, ce ai schimba? Sau cum le-ai schimba? Dacă o iau pe vreme la modul real, nu-mi place. De exemplu, acum e frig la Constanța, azi erau 0 grade, minus 1 grad. Nu-mi place frigul și eu stau numai în casă când e frig. Îmi plac țările călduroase, m-aș muta oricând la Dubai sau în Maldive sau unde e cald mereu. Dar dacă ar fi să schimb vremurile, tot viitorul aș alege. De exemplu, istoria, eu am fost ocilar, da? Chiar dacă aveam 9-10 la școală, istoria nu mi-a plăcut. Nu m-aș întoarce în trecut. Nu-mi plac vremurile alea cu stăteau pe cal cu spada în mână și luptau pentru putere. Nu, mi-ar plăcea viitor cu roboți, cu tehnologii, cu telepatie. Cu pace, Deci vremurile le-aș schimba la modul că m-aș duce eu în alte vremuri viitoare. Dacă se poate să ne teleportăm în viitor, ar fi genial. Mihai, un mesaj pentru ascultătorii Tot Radio, în final. Dragi ascultători Tot Radio, voi sunteți niște oameni deștepți, pentru că știi cum e vorba aia care sună aiurea, peștele de la cap să-mi pute, dar eu o să-i dau partea frumoasă. Dacă moderatorii voștri radio sunt atât de deștepți și talentați, cu siguranță publicul e la fel. N-ai cum să ai un alt public. Și atunci ce le spun eu lor? Să asculte muzică bună, să urmărească oameni frumoși și valoroși, să-i șeruiască doar pe valoroși, să nu mai distribuie mizerii muzicale pe net, da? Să nu mai facă audiențe la emisiuni cu măscăreală și cu scandal aiurea, da? Pentru că aici ține și de public, da? Ci că publicul face, nu e adevărat, noi îi educăm, noi le dăm asta și publicul asta înghite. Dacă le dăm calitate, publicul o să vrea calitate. Și atunci asta e îndemnul meu pentru ascultătorii Tot Radio. Să meargă pe calitate și pe valoare. Și atunci să promoveze, să șeruiască, să distribuie tot ce e valoros. Că e muzică, că e un om important și frumos. Tot ce calitate să meargă înainte. Mihai, îți mulțumesc din suflet pentru că ai acceptat invitația și ai deschis, apropo de istorie, ai deschis seria de podcasturi La un pahar de vorbă aici la Tot Radio. Eu ți-am pregătit o surpriză în minutele ce urmează. Mi-am permis și cu acordul tău să fac un cover după o piesă care mie îmi place foarte, foarte, foarte mult. O piesă care este foarte apreciată în muzica românească, este cântată și răscântată. Cred că ai auzit-o în foarte, foarte multe variante. Așa că în minutele următoare am să difuzez și pentru tine și pentru voi, dragi ascultători, cât de frumoasă un cover după Mihai Trăistariu. Din câte știu, muzica este a lui Andrei Tudor? Andrei Tudor și Andrei textul, da. Niște oameni absolut piesa minunați. mea mănușă, așa spunem noi. Orice artist are o piesă mănușă. Asta e piesa mea. Ăla e glasul meu, mănușă pe piesa asta. Uite, mi-am permis să-ți iau și eu un pic mănușa, am pus-o în mână și sper că îți place. Tu știi piesa, ți-am trimis-o. Da, și știu, e superb ce ai cântat acolo. Mulțumesc din suflet încă o dată pentru invitație și de fiecare dată când ai ceva de spus și vrei să ne spui ceva, Tot Radio te așteaptă cu mare drag și să ne auzim de fiecare dată zâmbitori, sănătoși, la fel de energici și la fel de puternici. Așa să fie. Mulțumesc de tot. Și noi.
Dragilor, ați ascultat La un pahar de vorbă, l-am avut aici invitat pe muzicianul, artistul, omul, în primul rând, Mihai Trăistariu. Eu sunt Ioan Man și până data viitoare vă doresc să aveți parte de tot ce-i bine. Fiți buni și fiți nebuni și facem dragoste, nu război. Bye bye! Ești frumoasă, ești a mea și așa vei fi mereu. Chiar din prima zi am fost un suflet, tu și eu. Pentru tine aș face orice, ți-aș da viața mea de vrei. Când privesc în ochii tăi, mă regăsesc în ei. Cât de frumoasă ești astă seară, te văd de parcă ar fi prima oară. Azi toată ființa mea te cheamă, locul tău e în viața mea. Cât de frumoasă ești astă seară, ți-o spun deși nu e prima oară. Mă înalț cu tine peste ceruri, te simt în mii de feluri și te doresc mereu mai mult. Știu că nimeni și nimic nu ne poate despărți. Frumoasă ești astă seară, te văd de parcă ar fi prima oară. Azi toată ființa mea te cheamă, locul tău e în viața mea. Cât de frumoasă ești astă seară, ți-o spun deși nu e prima oară. Mă înalț cu tine peste ceruri, te simt în mii de feluri și te doresc mereu mai mult. Da! Mă înalț cu tine peste ceruri, te simt în mii de feluri și te doresc mereu mai mult. Suntem tot noi și asculți tot radio. Suntem tot mai aproape de tine. www.totradio.ro